Salut! Dacă ai un BMW și ai o navigație mică, vii la noi în garaj, ți-o înlocuim cu una de 10 inch cu integrare perfectă în bord. Nu-ți place acest model că este prea rotunjit? Putem să punem aceste modele de 10 inch sau 12 inch, ca și la seria G, modelele noi. Haideți să vorbim despre această tabletă, un 4 GB RAM 64 cu CarPlay și Android Auto Wireless, o navigație foarte rapidă care încarcă hărțile în doar 2-3 secunde și totul este pregătit de drum. Bineînțeles că la noi în garaj punem și camere de mers înapoi și senzori. Avem o cameră aftermarket unghi 180 de grade, senzorii de data aceasta i-am preluat pentru că mașina avea. Avem și meniul original pentru că fără el, din păcate, nu putem să controlăm sistemul original al mașinii. Meniul original arată cam așa. Punem în parcare, oprim senzorii și acum avem control din joystick pe tableta aftermarket.